Maimuța, dragă maimuță, geniu din spatele zâmbetului. Al nouălea semn zodiacal din procesiunea celestă intră în scenă cu o sclipire de spirit, o scânteie de ghidușie și o minte care nu se odihnește niciodată. Cei născuți sub acest semn sunt isteți, sunt binecuvântați cu strălucire, adaptabilitate și o capacitate stranie de a transforma haosul în oportunitate. În mitologie, maimuța nu este un simplu animal, este un bufon divin, un înțelept deghizat, erou care învinge demonii nu prin forță brută, ci prin inteligență, umor și curiozitate nemărginită. Maimuța simbolizează puterea minții agile, mintea care dansează. Maimuța este mai presus de toate inteligentă, originală și un rezolvator natural de probleme cu flair pentru inovație. Gândirea sa este ascuțită, practică și proaspăt neconvențională. Observă lumea cu ochi ageri, absorbe informația ca un burete și execută planuri cu o precizie uimitoare. Totuși, maimuța este un paradox. Prietenoasă, dar introvertită, sociabilă, dar profund de reflexivă. Îi place compania și strălucește în grupuri. Este fermecătoare, este plină de povești, dar adesea se retrage apoi în singurătate pentru a-și reîncărca bateriile. Versatilitatea este cel mai mare dar al lor. Maimuțele pot excela în aproape orice domeniu, în știință, în artă, în afaceri, pentru că învață repede și se adaptează și mai repede. Succesul vine ușor și aici zace pericolul. Când realizările curg prea lin, se poate instala aroganța, o mândrie subtilă care îndepărtează prietenii. Dar grația salvatoare a maimuței este umorul său irezistibil. Maimuța nu doar gândește, ea se joacă spre adevăr. Ea glumește spre o nouă perspectivă. Se cațără mai sus nu pentru că trebuie, ci pentru că poate și pentru că privește de sus merita împărtășită. În zodiac, maimuța ne amintește că inteligența nu trebuie să fie rece, că inteligența poate purta un zâmbet și că cele mai profunde soluții nu vin din tăcere, ci din râs, din zâmbet. Maimuța de metal, 1920 și 1980, este îndrăzneață și determinată. Maimuța de metal trăiește pentru provocări. Este un asumator natural de riscuri. Își urmărește scopurile cu o concentrare necruțătoare, independentă și protectoare cu libertatea sa. Rezistă controlului și preferă să-și traseze propriul drum. Ambiția sa este egalată doar de reziliență. Totuși, cel mai mare succes nu vine din efortul solitar, ci din a învăța când să aibă încredere în ceilalți sau în aliați. Chiar și cel mai agil cățărător are nevoie de ramuri de care să se țină, nu-i așa? Maimuța de lemn este creativă și caldă. Maimuța de lemn este intelectualul plin de empatie. Talentată natural în multe discipline, se exprimă prin artă, invenție și leadership plin de compasiune. Deși bună și generoasă, uneori îi lipsește încrederea, îndoindu-se de propria valoare în ciuda abilităților clare. Calea sa spre succes începe cu credința în sine. Când pășește în siguranță, ideile sale reușesc să inspire. Pentru maimuța de apă este calmă, răbdătoare și genial de observatoare. Cu o gândire rapidă și spirit aventuros, navighează prin complexitate cu ușurință, reperând oportunități pe care alții le trec cu vederea. Populară în cercurile sociale, ea echilibrează farmecul cu discreția. Știe când să vorbească și știe când să asculte. Pentru maimuța de apă, succesul nu se înșfacă, se recunoaște și se revendică cu grație. Maimuța de foc, născută în 1956 și 2016, este carismatică și dinamică. Maimuța de foc arde de ambiție, fermecătoare și impetuoasă, sare înainte să privească lucrurile. Este mânată de pasiune mai mult decât de prudență. Agresivă în urmărirea scopurilor, face mișcări îndrăznețe care pur și simplu uluiesc. Cea mai mare creștere vine din recunoașterea propriilor defecte și acceptarea sfaturilor. Când își temperează focul cu reflexie, strălucirea sa devine cu adevărat durabilă.
Maimuța de pământ este spirituală și inventivă. Maimuța de pământ se delectează cu noutatea și soluțiile istețe. Amuzantă, practică și nesfârșit de curioasă, despre noi gadgeturi sau idei, este un inovator născut, natural. Totuși, este mai puțin înclinată spre riscuri emoționale, mai ales în dragoste. Succesul ei crește când își aplică ingeniozitatea nu doar asupra obiectivelor și obiectelor, ci și asupra inimilor, învățând că cele mai bune investiții sunt cele care conectează oamenii.